Hei, salutare tuturor! Bine ați venit la încă un clip pe acest canal. Numele meu este Marius Petre și subiectul clipului de astăzi vine din partea unui abonat. Un abonat care a făcut o donație prin Buy Me a Coffee cu mesajul "Învață întreaga comunitate din jurul canalului tău ceea ce m-a învățat pe mine în urmă cu 3 ani și jumătate." Și anume, cum îți poți cumpăra lucrurile de care tu ai nevoie, dar nu vei cheltui nici bănuții tăi. Vei reuși să-ți iei acele produse și mai mult decât atât rămâi și cu acei bănuți, nu în buzunar, ci investiți. Poate o să ți se pare o idee wow, science fiction. Nu este, este o idee foarte simplă, ușor de aplicat. Eu o să vă explic în primul și în primul rând cum am procedat cu acest abonat. Bine, înainte nu a fost abonat pentru că nu aveam acest canal de YouTube, dar i-am oferit acele informații, a procedat în felul respectiv și în acest moment el este mulțumit de rezultate, ba mai mult decât atât, a continuat să repete aceeași operație. În primul rând, eu vreau să vă mulțumesc vouă, celor care îmi susțineți acest proiect printr-o abonare, un like, bineînțeles, un share, dacă vreți ca astfel de informații să ajungă la cât mai multe persoane. Ceea ce eu o să vă explic astăzi în acest clip, eu tind să cred că indiferent ce școală ai face în România în acest moment, indiferent ce facultate, nu o să-ți ofere aceste informații. Eu le-am aflat, le-am aplicat, le-am oferit mai departe și acum vin să vi le ofer și vouă. Haideți să trecem un pic și să ne facem câteva idei și să înțelegeți ceva foarte important. Toți avem aceste venituri. Bineînțeles, mă refer acum la persoane trecute de 18 ani, nu la cei care sunt sub 18 ani, dar toți avem aceste venituri. Venituri care de multe ori ajung să ne creeze aceste economii. Haideți să vă prezint prima dată ce s-a întâmplat și cum am ajuns să ofer acestei persoane în cauză aceste informații și mai departe o să trecem să vă explic pas cu pas ceea ce este de făcut. În anul 2019 merg către MediaMarkt. MediaMarkt în Olanda este un fel de EMAG din România și mergeam să-mi plătesc rata la un produs achiziționat de mine și mă întâlnesc cu o persoană pe care o cunoșteam. Și întrebarea mea a fost, dar tu ce faci aici? O întrebare normală. Și a zis, am venit să-mi cumpăr un laptop. Și zic, wow, super, ce laptop? Chestii de acest gen. Un laptop care costă în jur de 2700-2800 de euro. Și am zis, ok, dar ai acești bani să-l cumpe? Și a zis, da, uite, am toți bani. Avea bani cash, nici măcar nu erau pe card. Și i-am explicat ceea ce o să vă explic și vouă astăzi. Ești dispus ca acei 2800 de euro pe care îi ai să îi investești și să-ți creeze un venit pasiv prin care tu apoi să plătești ca și mine o rată lunară? Am intrat puțin în detalii, i-am oferit instrumentul de investiție în care am investit și eu. Iar dacă tu ai fi interesat de acel instrument de investiție, lasă-mi în secțiunea de comentarii. Nu vreau să las un instrument de investiție, o acțiune anume, o companie anume și apoi în cazul în care peste 5-7-10 ani acea companie să dea fail, să veniți să mă trageți de urechi, bă, că ai spus că acea companie și așa mai departe. Dacă ești interesat și nu ești dispus să-ți faci research, spune-mi în secțiunea de comentarii și putem să intrăm în legătură. Dar, haideți să trecem, să revenim la ideea inițială. Persoana în cauză avea 2800 de euro. Cu acești 2800 de euro în acea perioadă, ar fi putut să achiziționeze 292 de acțiuni care oferea un dividend anual de 10% distribuit lunar. În cazul acesta, cu un dolar oferit pe an pentru fiecare acțiune, ar fi însemnat 292 de dolari. Ar fi însemnat 24,33 de dolari pe lună. Acum, produsul pe care persoana în cauză vrea să-l cumpere era undeva la un 2700 de euro. Dar el, văzând că are această posibilitate să obțină acești bănuți lunar, s-a rezumat să-și cumpere ceva puțin mai ieftin,
ca în termen de 60 de luni să poată să acopere rata lunară din dividendele oferite de compania pe care eu i-am oferit-o. Rata lui lunară era în jur de 21 de dolari și câțiva cenți. Deci era o chestie ok. Ce ar mai fi rămas lui să plătească? Era un impozit pe dividendul acesta. Ceea ce era ok, era în jur de 5% pe dividend. Acum, după ce ați înțeles, deci îți investești bănuții în ceva care își generează un venit pasiv și tu îți cumperi un produs de care tu ai avea nevoie. Dar haideți să trecem un pic aici, că de aici provine toată problema multor oameni. Și de ce spun acest lucru? Prima dată vreau să ne legăm de această formulă. Foarte mulți oameni au venituri, își îndreaptă veniturile către cheltuieli, aici însemnând mâncare, îmbrăcăminte, încălțăminte, transport, lucruri de acești gen, care sunt necesare de multe ori. Apoi își îndreaptă veniturile către pasive, vreau un telefon nou, vreau o pereche de blugi de nu știu ce firmă, vreau nu știu ce tricou de nu știu ce firmă, vreau un aparat foto ca în momentul în care merg în călătorii cu familia să fac poze și așa mai departe. Iar dacă mai rămâne ceva din venituri, ei fie îi îndreaptă către a investi în ceva să le creeze un venit pasiv, dar mult se îndreaptă spre speculă, bag și eu 100 de euro în, posibil să fac 10x, ceea ce nu este totodată legat cu așa ceva, nu are nicio legătură, specula, sau își îndreaptă aceste venituri către economii ca mai târziu să le distribuie tot către pasive. Să spunem că și-ar fi economisit aici 100 de euro timp de 36 de luni, ar face 3600 și apoi vine și spune ok, am nevoie de un laptop de 2000 și ceva de euro, ok. Din economiile astea scad laptopul de 2000 și ceva, 2400 să spunem, a mai rămas cu 1200 în economii. Ceea ce este o formulă complet, complet greșită. Și haideți să trecem la această formulă de care noi avem nevoie. Și eu am avut nevoie de ea și am aplicat-o și astăzi ți-o ofer și ție. Avem venituri, ca și aici. Ne îndreptăm veniturile în primul rând către cheltuieli, lucrurile importante, lucrurile de bază, alimentația familiei, lucruri, cum am spus, îmbrăcăminte, încălțăminte, cheltuieli. Dar veniturile rămase nu le îndreptăm către pasive, cum am spus, telefon, laptop și așa mai departe, ci le îndreptăm către active, care apoi aceste active să ne cumpere pasivele. Exact ceea ce eu am prezentat aici. Este un proces mai greu din punct de vedere psihic, pentru că spui, păi da mă, dar eu strâng o sumă de bani ca să investesc o dată la nu știu cât timp. Nu, nu este nevoie să strângi. Tu dacă ai rămas după ce ai cheltuit cele necesare cu 300 de euro, ok, investești 300 de euro luna asta, ție îți generează un cash flow. Tu o să vezi că luna viitoare când ai primit 2-3 dolari dividend, dacă mergi pe o acțiune cu un dividend ridicat, o să zici, wow, păi hai să mai investești 300 și încă 300 și încă 500 și așa mai departe. Iar dacă vrei să faci o investiție mai costisitoare, veniturile sunt îndreptate către economii, economiile le îndrepți către active, iar activele să-ți cumpere pasive. De exemplu, tu aici mergi să-ți cumperi o locuință și poate, bineînțeles, nu câștigi într-o lună banii pentru a cumpăra o garsonieră, dar strângi în timp, investești în timp și apoi te uiți ce poți să-ți cumperi. În varianta asta poți obține lucrurile mai rapid uneori. În varianta asta poți obține lucrurile de care tu ai nevoie într-un mod mai gratuit. Ce vreau să vă spun?
niciodată nu vă uitați să nu vă îndreptați veniturile către cheltuielile necesare. De ce spun asta? Ar fi ok să investești direct, să-ți faci venit activ, iar din active să-ți genereze și cheltuielile și să-ți acopere și pasivele. Nu este un lucru imposibil. Dar dacă ești la început sau ești în perioada în care investești 500, 1000, 1500 de euro și așa mai departe, ăstea să-ți acopere pasivele. Cheltuielile nu te riști să le acoperi din active în acest moment, pentru că o companie în această perioadă care este foarte instabilă poate să dea faliment și să nu ajungi să rămâi pe drumuri, să nu ai ce să dai familiei să mănânce, să rămână familia ta fără cele necesare. Dragilor, eu vă mulțumesc! Dacă ție ți-a plăcut acest clip și ceea ce eu ți-am oferit, apasă și tu butonul de like. Astfel tu poți să îmi arăți că îți place ceea ce eu ofer pe acest canal. Eu vă mulțumesc foarte mult celor care ați ajuns până la final și până data viitoare, mult succes tuturor!